neoprotestanții Biblia? În baza la ce ei spun că o anumită Evanghelie aparține anume lui Matei sau lui Marc? De unde știu ei că anume 27 de cărți ale Noului Testament sunt cele autentice și nu mai multe sau mai puține? Noi spunem că toate aceste informații, iar uneori chiar și modul de interpretare al Scripturii, ei le-au plagiat din Sfânta Tradiție a Bisericii noastre. De aici derivă alte întrebări. De ce ei au preluat doar o parte din tradiția Bisericii și pe ce criterii ei consideră că, în stabilirea canonului biblic, tradiția Bisericii noastre a fost corectă, iar în alte privințe, aceeași tradiție a aceleași biserici a greșit. Și dacă această biserică în ceva a greșit, având pată sau zdorcitură, cum spune Sfântul Pavel Efesenilor, înseamnă că ea nu mai este biserică. Iar dacă nu mai este biserică, înseamnă că ceea ce a întemeiat Hristos a fost biruit de puterea diavolului, iar Hristos a fost mincinos, făcând false profeții, precum că biserica nu va fi biruită niciodată. Iar dacă ceea ce a întemeiat Hristos nu a fost biruit, înseamnă că acea biserică a existat și există. Doar ei trebuie să aparținem, căci celelalte așa zise biserici sunt mincinoase. Pentru a fi mai explicit, vreau să detaliez unele aspecte legate de relația Scriptură, tradiție, biserică. La biserică mă voi opri foarte puțin, pentru că nu ține de această temă. Probabil la o altă dezbatere vom detalia și acest aspect. Deci, după pogorârea Duhului Sfânt peste Sfinții Apostoli, creștinii stăruiau în învățătura apostolilor, un element, în împărtășire, în frângerea pâinii și în rugăciune. Activitatea pe care o desfășurau fiecare apostol nu s-a limitat doar la predică, căci apostolii nu răspândeau în lume Biblii, așa cum fac neoprotestanții, ci ei răspândeau în lume Biserica lui Hristos, în toată plinătatea ei. Spune Sfântul Pavel, înțelepciunea lui Dumnezeu cea de multe feluri se făcea cunoscută prin biserică, Efeseni 3:10, nu prin Biblie. Iar biserica presupunea și presupune și astăzi botez, euharistie, cerotonie, predică și multe altele de care protestanții, îmi pare rău, uneori nici nu au auzit. Bineînțeles, un accent deosebit în misiunea apostolilor se punea anume pe predicarea cuvântului lui Dumnezeu. Iar această expresie, cuvântul lui Dumnezeu, se referea în primul rând la predica vie. Aveți o mulțime de texte din Cartea Faptele Sfinților Apostoli. Deci, expresia cuvântul lui Dumnezeu nu se referea la cuvântul scris, adică la Biblie, așa cum spunem protestanții, considerând doar Biblia de astăzi, acest cuvânt scris, cuvântul lui Dumnezeu. Însă Scriptura arată clar că predica orală a apostolilor era cuvântul lui Dumnezeu. Și acesta creștea și se înmulțea, spune Fapte 12:21, adică se transmitea mai departe în forme îmbogățite de lucrarea Duhului Sfânt. Un alt aspect extrem de important și chiar crucial în predicarea cuvântului lui Dumnezeu constă în faptul că apostolii îi îndemnau pe ucenicii lor să păstreze și să transmită mai departe ceea ce și ei, la rândul lor, au primit de la Hristos Domnul. Aici intervine noțiunea de tradiție, sau cum este în grecește paradosis, în slavonă, și deseori acest termen este și în Biblia noastră, predanie. Și această noțiune de tradiție are sensul de revelație deplină dată bisericii prin Sfinții Apostoli și transmisă neschimbat mai departe. Iată doar câteva texte biblice care vorbesc despre acest înțeles al tradiției și despre necesitatea ținerii. Fraților, vă laud că în toate vă aduceți aminte de mine și țineți predaniile cum vi le-am dat. Căci eu de la Domnul am venit și ceea ce v-am dat, ceea ce am dat, vă dau și vouă. 1 Corinteni, capitolul 11. Aveți trimiterile acolo. Alt text. Fraților, stați neclintiți și țineți predaniile pe care le-ați învățat, fie prin cuvânt, fie prin epistola noastră. Tesaloniceni. Alt text. Fraților, vă poruncim în numele Domnului nostru Iisus Hristos să vă feriți de orice frate care umblă fără rânduială și nu după predania pe care ați primit-o de la noi. 2 Tesaloniceni 3:6. Un alt text. Ceea ce ați învățat și ați primit și ați auzit și ați văzut de la mine, nu spune și ați citit. Acestea să le faceți și Dumnezeul păcii
va fi cu voi, Filipeni 4:9. Vedem deci că transmiterea învățăturii prin viu grai, apoi preluarea și transmiterea ei neschimbată mai departe, era nu doar o alternativă la cuvântul scris, ci de cele mai multe ori singura modalitate de răspândire a Evangheliei. Și aceasta pentru că, 1. Hristos nu a scris nimic, afară de câteva cuvinte acolo pe nisip. Și nici nu a poruncit apostolilor să scrie ceva. 2. Ca și în Vechiul Testament, când până la Moise nu s-a scris nimic, tot așa nici Sfinții Apostoli nu au scris nimic în primii aproape 20 de ani de predică. Iar Sfântul Ioan Teologul, în general, și-a scris cele 5 cărți abia spre sfârșitul vieții, după vreo 60 de ani de predică orală, ceea ce reprezintă mai mult decât o generație întreagă de oameni. Apare întrebarea, oare acea generație de oameni știau că Dumnezeu este iubire? Epistola întâia socomnicească nu era scrisă. 3. Reieșind din unele probleme concrete ale unor comunități, deci reieșind din probleme concrete, dar mai ales din cauza ereziilor timpului, apostolii și-au așternut în scris o parte din învățătura lor, fără să spună sau să dea de înțeles că cele scrise de ei conțin totul, ba din contră. Ei arătau foarte clar că activitatea, dar mai ales învățătura lui Hristos, dată direct sau prin intermediul apostolilor, era mult mai vastă, care dacă s-ar fi scris cu de-amănuntul, lumea aceasta n-ar cuprinde cărțile ce s-ar fi scris. Cunoașteți textul Ioan 21:25. La Fapte 20:35, un text foarte important, Sfântul Pavel, care nu l-a cunoscut direct pe Mântuitorul Hristos, redă o învățătură acestuia, care nu se găsește în niciuna din cele 4 Evanghelii. Și anume cuvintele, mai fericit este Adam decât a luat. Însă ceea ce în mod deosebit trebuie să ne pună pe gânduri, este faptul că chiar înainte acestor cuvinte, la Fapte 20:31, deci 4 versete mai înainte, Sfântul Pavel spune că timp de 3 ani nu a încetat noaptea și ziua să îndemne pe ucenicii săi din Efes. Ori, conținutul acestei predici sistematice, zi și noapte, de 3 ani, noi nu aflăm în Scriptură. Și dacă acele predici conțineau mii de învățături provenite direct de la Hristos, dar nescrise în Evanghelie, așa cum e cazul cu versetul de mai sus. Și acest caz nu este singular. Căci noi nu avem în Biblie nici conținutul predicii de 1 an și jumătate în Corint, despre care ni se vorbește la Fapte 18:11, și care în mod evident diferă după conținut de cele 2 epistole către corinteni ajunse până la noi. Cu siguranță, însă Sfântul Pavel le-a spus corintenilor timp de 1 an și jumătate mult mai mult despre Euharistie decât a făcut-o mai târziu în cele câteva versete ale capitolului 11 din prima epistolă. La fel putem crede și despre ținerea zilei de duminică, despre care în epistola 1 către Corinteni avem o simplă mențiune. 1 Corinteni 16:2. Punctul 4. Mai mult decât apostolii preferau să vorbească cu ucenicii lor direct, față către față. Scrisorile, epistolele fiind doar o alternativă pentru cazurile când întâlnirea și vorbirea directă între apostoli și ucenici nu era posibilă. Iată doar 2 exemple, ambele tocmai de la sfârșitul secolului apostolic, unde se vede clar că ucenicii Domnului, chiar și atunci, preferau predica orală față de cuvântul scris. Multe având a vă scrie, n-am voit să le scriu pe hârtie și cerneală, ci ne dăjduiesc să vin la voi și să vorbesc gură către gură, ca bucuria noastră să fie deplină. 2 Ioan 1:12. Deci, prin scrisori, bucuria lor nu era deplină. Iar dacă bucuria nu era deplină, conform teologiei pauline, înseamnă că nici harul nu era deplină. Multe lucruri aveam să scriu, totuși nu voiesc să ți le scriu cu cerneală și cu îndemn, ci nădăjduiesc să te văd în curând și atunci vom grăi gură către gură. 3 Ioan 1:13-14.